iar astăzi vă voi arăta cum să faceți un slime shake it. Pentru a face acest slime aveți nevoie de un pahar cu apă, ceva cu care să amestecați, iar în cutia slime-ului veți găsi o pungă în care se află praful, sclipiciul și jucăria care o să puneți în slime doar dacă doriți. Deci haideți să începem! Prima dată trebuie să puneți apă în borcanel până la săgeată. Așa. Acum desfaceți pungulița cu praf. Acum vom pune sclipiciul. Trebuie să puneți de tot. Acum trebuie să luați lingura sau ce aveți voi cu ce să amestecați. După ce vedeți că arată ca o pastă, puneți capacul foarte bine și scuturați-l. Acum lăsați-l 5 minute pe masă. După 5 minute, scoateți-l din cutiuță și începeți să vă jucați cu el până când nu mai va fi atât de lipicios. Acum slime-ul nu mai e deloc lipicios și mi-a ieșit foarte drăguț, uitați-vă! Face și baloane, se întinde foarte mult și este jiggly. Vreau să vă spun că am mai făcut încă 2 slime-uri, unul roz și unul mov. Cel roz este așa și el se întinde la fel de bine ca și cel albastru și cel mov. M-am gândit să fac un mega slime shake it galaxic, deci le voi amesteca. Acesta este slime-ul Shake It Galaxic. A ieșit foarte drăguț. Îmi place că e mare și este sclipicios și are culorile mele preferate, albastru, roz și mov. Dacă v-a plăcut slime-ul Shake It Galaxic, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Pa, pa!